Drama noastră se numește 1000 de chipuri. Jucam în 5 spectacole, aveam un rol principal, încă se juca și patul lui Propust. Wow. Și într-o zi mă duc în teatru și comportamentul celor din jur era... Vis-a-vis de tine. Da. Oh. Și în același secretariat, Mihaela zicea, pare rău. Ce? Nu știi? Ce? Nu pot, du-te la personal, nu pot. Nu vă mai gândiți. Ce? Nu m-am dus la personal. Nu vă mai traduce în contract. Doar ție? Nu. Capotă, Cartianu, Pe bune? Tamara Buciuceanu. Tamara. Oh! Dar de ce? Că așa urmează povestea. Deci m-am dus la personal, am întrebat, mi-au zis că nu știu mai devreme, am zis eu o glumă proastă și m-am dus direct, da, el a revenit. Și m-am dus direct la domnul Rebenciuc. Bună ziua, dar de ce? Pentru că așa vreau eu. Serios? Cu tot Fără nicio respectul. explicație? În ce an? Nu mai țin. Ai 96? Nu, 96, nu, 1999. Wow. Cred că era 99, nu era Și ce 2000. a urmat? Că în 2000 m-am întors. Ce a urmat? Hău. În viața ta? Artistică. Da. Între timp a venit Ștefănuț Iordănescu la direcția teatrului, pentru că domnul Rebenciuc După 2 ani. avea colaborări după 2 ani. Asta doar 2 ani. Pentru că asta doar 2 ani. N-a putut. Așa. Și după acei 2 ani, pentru că plecase cu colaborări cu... Pe tine te iau ultimul și rectifici și tot așa spus. Dar până atunci lasă să Dar lasă că povestească. e mișto dialog. E mișto cariera, Astea sunt da. niște lucruri tehnice neimportante pentru noi. Și Ducu Darie, cred că a dat atunci cea mai mare audiție din istoria teatrului românesc 2000. pentru Egmont. 2000. Da, în 2000. Eu n-am văzut în viața mea atât de mulți actori 300 și români ceva. la un loc. Da. Nu, 300 te și iau o ceva. asistent secretar. Da, lasă, poate că mă Șef, completează te și iau mi-a... șef. Sună și. La acea audiție Poți să nu au te fost, plictisi, știu că așa nu, că e istorie. Ești dezamăgit. E istorie. Vorbesc femeie. Cine? Cosmin e Vorbesc istorie? femeile. E istorie. Da. El Da, a da. înțeles. Da. Acea audiție a fost în mai multe etape, că se tot tria pe rând. Ideea e că am ajuns până la ultima etapă, că am dat o concurs față în față cu Ducu, știu și ce mi-a zis și ce mi-a dat și ce text și cum și ce. S-au dat rezultatele, am fost 10 oameni aleși dintre toți 300 și câți erau. Și băieți și fete, 10 oameni. Și Ștefănuț Iordănescu a zis că asta a fost mai ceva decât un concurs. Eu pe ăștia 10 oameni pe care tu i-ai ales cu o astfel de selecție, îi angajez. Și m-am reangajat în bună. Bravo. Minunat. A fost așa. Dacă se întâmplă din nou, sunt singurul om din istoria teatrului românesc care s-a angajat de 3 ori în același teatru. Bună. Și direcții diferite, da? M-am dus la Adrian să-i spun, uite, mă cere de nevastă și vrea să plec în Franța cu el, ce să fac? Du-te. Dar teatru, noi, asta, cu Landra, Deci era ceva cu noi. Au înțeles. noi, dar du-te. Da, au înțeles. Și am plecat, dându-mi demisia de teatru cu Landra. Tu vorbești serios. Tu vorbești serios. Acum, in medias res, a meritat? Da. A meritat. Cu siguranță cariera și drumul meu în profesie ar fi fost altul, sunt convinsă. Însă, Cât ai lipsit? 11 ani. Jesus Christ! Da. Hai, în China, în Suedia, în Rusia, în insulele Mauritius, în Reunion. Da. 11 ani. Minunat. 10, de fapt. Au fost cei mai buni din viața ta? Ce? Au fost ăștia cei mai buni din viața ta? Da. Și a fost un moment în care am realizat că sunt fericită la momentul prezent. Aia a fost epifanie. Minunat.
Și mi-aduc aminte și unde eram, dar sunt fericită și îmi dau seama că sunt fericită acum, că de foarte multe ori ți se întâmplă, mamă ce fericită eram ieri, alaltă, atunci, ce mișto era, fai! Eram fericită la momentul prezent. Excelent. Da, Frumos. foarte frumos. Cosmin, tu ești un multitalent. Am citit pe tren despre tine. Ok. Au Unde? toată IMDB-ul. IMDB-ul care are o trecere în revistă extrem de frumoasă, de completă, de interesantă. Despre tine. Spune, cum ai ajuns așa de tânăr, încă n-ai împlinit nici 20 de ani și totuși ești campion mondial, ca să Nu, spun așa. național. Nu, sunt top 10 în lume. Sunt locul Bine. 6 în lume. Nu sunt campion mondial. Top 6 în lume. Da. Spune-mi la ce... Al 6-lea din top 6. Da, ok. Ce se întâmplă cu aceste abilități? Deci vorbesc despre poezie. Tu vorbești despre orice, dar aș dori despre acest lucru. Asta s-a întâmplat Deci ce este acest titlu de top 6? Unde l-ai obținut? în Paris. În Paris. În ce Așa an? să le adă Paris, lucrurile, bă. vezi? Paris. A fost campionatul mondial ediția 2013. Atunci am reprezentat eu România. Ajungând campion național dintr-o greșeală. De ce dintr-o greșeală? Pentru că Deci cum se cheamă titlul? Cum se cheamă specialitatea? campion național Slam Poetry. Slam Poet. Da, Slam Poetry fiind poezia contemporană prezentată în această manieră Slam Poetry. Practic, în ziua de astăzi, poetul contemporan nu numai că scrie și îți intermediază poezia o fițuică sau un ecran, ci și iese în fața publicului să o performeze live ca să o înțeleagă exact cum ai scris-o tu. Și atunci, pe lângă faptul că scrii, ieși și pe scenă și devine și un performance, adică o și spui. Exact. Asta a fost campionatul național care se ține în cluba preferatului Nichita Stănescu. Și așa, de aici am câștigat. Nu mă așteptam să câștig, ce am an? crezut că o să mă dea afară. În 2013, că la început, prin februarie, cred că acum se împlinesc 10 ani. În februarie, cred pe undeva au ținut și după aia, în primăvară-vară, era campionatul mondial în Paris. Ok. Așa. Și m-am dus acolo, sătul fiind de oameni cu eșarfe, așa, care... Oamenii erau în Paris? Nu, aici, mă refer aici în Da, și România, la aici campionatul sunt cu eșarpe. național. Și în Paris sunt cu eșarpe. Or fi, dar aici e o poartă din alte motive. nu, în opinia mea. Cine mi-a luat așa? Așa. Eram sătul de persoane care cumva se slujeau pe ei prin poezie. Adică ei scriau într-un mod în care ți arătau că uite ce drăguț împin eu niște cuvinte frumoase și complexe pe centimetru pătrat fără să-ți spun nimic. Ori pe mine mă interesa atunci, venind dintr-un mediu urban, din muzica rap și rock, amestecat, mă interesa să și transmit ceva și mă interesa să adresez lucruri la care nimeni, în perioada aia cel puțin, nici acum nu prea des, dar mă rog, nu îmi dădea răspunsuri. Da, ca orice om de 20 ceva de Adică ani. mai concret. Adică mai concret, chestiile sociale, interacțiunea noastră a românilor, felul nostru de a gândi, de a fi, de a aborda viața. Fac o paranteză. Cum te simți acum aici? Acum? Da. Bine, e interesant. E pentru prima oară când stau așa live cu niște oameni care s-au strâns în număr mic, dar într-o atmosferă de asta, așa, de atenție intimă. Că era ca o întrebare vis-a-vis de ceea ce ai spus tu. Da. Societatea noastră cred că a evoluat foarte mult. Din ce în ce mai mult, cu viteză mare, de aia și derapăm, că la viteză mare se vârf și pe locul ăsta. Dar cred că a evoluat foarte mult. Eu mă gândesc la mine la 10-15 ani și acum la 37 și mi se pare că e altă viață. Adică ce făceam atunci mi se pare altă viață, altă existență. M-am dus la campionatul ăsta național, eu așa, cu o glugă pe cap, cu nu știu ce, am vrut eu să spun niște chestii. Mă așteptam, efectiv, adică nu glume, nu era o metaforă, mă așteptam să vină cineva să mă dea jos la băieși, dar am vrut până să mă dea jos să fac cât mai, adică să zic cât mai mult din ce vreau eu, să dau eu ce pumn vreau să dau acolo și în același timp când dau pumnul să te și mângâi în cădere ca să-ți placă. Și cumva au amuțit. Și la final s-au ridicat în picioare toți, au aplaudat, nu știu ce, au votat foarte repede și mi-au zis, băi, te duci să reprezinți România la campionatul mondial. Și
Și am zis, aole, există un canal poetry? Da. Și așa am ajuns. Ce este slam poetry? Cum îți vine? Slam poetry este competiția în care pui arta și craftul de spoken word. Spoken word-ul fiind poezia contemporană de astăzi, repet, caracterizată așa undeva de prin 78 până în 85 în Chicago a apărut în America, născută din nevoia asta a omului de a sparge bariera asta de poeți, nu știu cum, voiau să vorbească și să interacționeze direct cu publicul și atunci au început să facă happening-uri astea unde veneau 10, 20, 50, 100, 1000, au crescut în fenomen până când a devenit această nouă platformă pentru scriitorul care nu se regăsea în voi scrie și totul va suna așa, măreț, undeva departe, sunt misterios, nu știu, voiau să fie în fața oamenilor și să adreseze direct. Competiția slam e simplă, slam vine de la a da de pământ, era simplu, veneai pe scenă, dacă te plăceau, te aplaudau. În stil caracteristic în slam era așa, nu bătut din palme, ca să nu distrugi ce moment crea ăla, dar să arăți aprecierea, da? Dacă băteai puternic din palme, se oprește omul și dacă nu te dădeau jos de pe, adică dădeau cu tine de pământ, te huiduiau și plecai. Deci era foarte, adică cu două tăișuri grav, era destul de dur, nu era ne ascundem după nu știu ce, da, bravo, În limba engleză. În limba engleză. Păi acolo a apărut în Chicago, deci clar în limba engleză. La campionatul mondial ești obligat să o faci în limba ta, că vor să-ți vadă fluiditatea. Îți proiectează în spate traduceri din engleză și franceză, ceea ce e destul de enervant pentru cei care nu sunt vorbitori nativi, pentru că se pierd anumite nuanțe. Încerca și Marcela să păstreze. Limba e limbă, fiecare are chichițele ei, care pot fi frumoase, dar trebuie să înțelese în totalitate. Cum ziceam, am iau încă n-am terminat, cele mai populare 100 de gânduri întâlnite în societate așa pe stradă și le caut poezia. Acum, eu pot să vă citesc câteva gânduri și vă alegeți voi unul pe care să vi-l zic și vi-l zic. O iau de la 1. Gândul numărul 1. Nu sunt îndeajuns de bun. 2. Eu am înțeles altceva. Nu știu, mă opriți voi, îmi ziceți. 3. Nu știu ce am. 4. N-am chef. 5. Parcă nu-mi găsesc locul. 6. Eu cine sunt. 7. Am avut noroc. Tu spui stop, George. 8. Azi mă simt bine. 9. Fără să vreau. 10. Nu ne mai facem bine. Asta e. 2. Eu zic 15 cu Marcela, că e interesant. 2 și 15, Dorin. 5. Deci, până la urmă, 2 și 5. 2 și 5. Ok, 2. 2 era... Eu am înțeles altceva. Da? Acest celebru, eu am înțeles altceva. Credeam că-i nu, credeam că-i da, credeam că-i gri, da, gri mai așa. Credeam că vii, credeam că papa, credeam că știi că eu cred că... Na. Clar, nu ne-am înțeles din prima. Eu am vrut să ajut cu toată stima, am vrut să fiu bun ca să continui rima, am vrut să reciclez, dar nu mă ajută clima. Eu principial sunt pentru natură. Dar ce să fac cu chiștocul din gură? Aș vrea ca lumea să fie mai bună, dar să o facă alții și după să-mi spună. Credeam că faci tu, credeam că nu-i nevoie, credeam că eroul poveștii e domnul Goe. Credeam că înțelegi că nu o să fac nimic și că am zis așa ca să nu zici că n-am zis. Credeam că e vis, credeam că e bis și că vrei mereu un general imprecis. Credeam că mă știi deja și ai înțeles că e muncă multă pentru concret, e stres. Credeam că în subconștient știi pe undeva că orice mi-ai zice, eu înțeleg altceva. Foarte bine. Foarte bine. Bravo. 5 a zis? 5, parcă nu-mi găsesc locul, nu? Da. Scuzați-mă, n-am dosar cu șină. Nu fac șmen ca să-mi iau o mașină, plătesc taxe, nu fug de lumină, nu sunt fan șpăci și gușă plină, dar parcă nu-mi găsesc locul. Conduc după reguli, stau la rând, când fac ce trebuie să fac, nu o fac înjurând, dacă zâmbesc, o fac din inimă, nu gând, și dacă am zis că ajut, nu o fac stând. Dar parcă nu-mi găsesc locul. Știu să scriu, să citesc, să iubesc, să vorbesc, să ascult dacă dialogăm, nu mă răstesc, am abilități, am ambiții, am școală, pot oferi ce cer, nu sufăr de fală, dar parcă nu-mi găsesc locul. Cred în știință, sunt și spiritual, dar fac diferența și le separ. Am ambiții, nu vreau să fiu un țepar. Vreau să clădesc, nu să distrug și să dispar. Dar parcă nu găsesc locul. Cred în dezvoltarea personală, vreau să învăț ce n-am învățat la școală, vreau o schimbare la scară națională, să reușim și noi să întoarcem o nouă coală, dar parcă nu găsesc locul.
tot caut locul ăsta de când m-am născut. Am făcut tot ce am putut, cât m-am priceput și după o viață întreagă, concluzia e tristă. Loc pentru mine în România există? Minunat. Eu aș dărui numărul 13, să vedem dacă pot... 13. Noroc. 13 se numește, e gândul o știm amândoi. Eu nu vreau să te mai văd, probabil nici tu, dar încă ne vorbim, niciunul nu spune nu. Cuvinte spuse la bere ca un discurs de pe foi. E fals și amuzant, că o știm amândoi. Sunt mai bun ca tine, dar stau în fața ta, tu ești omul de la care trebuie să obțin un da. Te simți amenințat, e competiție între noi. O să-mi spui nu și o știm amândoi. Ne iubim, dar timpul își spune cuvântul. Părinții și copiii, ne știm cu toții rândul, și vine momentul, în suflet avem război, dar trebuie să acceptăm și o știm amândoi. Vrei să fii elocvent, erudit, o doxă. Îți repeți inteligența ca ecoul într-o boxă. Îl bârfești pe altul că e decât un marțafoi. Nu ești ce ai vrea și o știm amândoi. Ești foarte frumoasă. Am văzut imediat. Mi-ai zâmbit odată și m-ai hipnotizat. Apoi mi-ai vorbit. Ai mâncat usturoi. Zâmbim în continuare, dar o știm amândoi. Excelent. Mulțumim foarte mult. Și am început, dintr-o altă întâmplare drăguță și interesantă, am ajuns să mă cunosc cu Vlase de la Zob, solistul de la o trupă punk românească. Am început să mă duc la jam session-uri cu ei, nu știu ce. Și cât timp făceam asta, am început să cunosc din lumea hip-hop-ului. Eu separam muzica de scrisul poeziilor în momentul ăla. Separam foarte mult în mintea mea. Dar câțiva oameni au spus, băi, de ce nu scrii tu pe muzică chestiile astea și nu te apuci să... Și am zis, ok, am făcut-o. Prima oară când am făcut asta... Ce vârstă aveai? 22, Ok. Prima oară când am făcut asta, oamenii aveau senzația că o fac de mult. Și asta m-a făcut să cred că e ceva acolo. Adică că... Au venit, mamă, nu știam, dar de când? Mamă, ce bine, nu știu, și eu m-am prostit. Adică eu în mintea mea, efectiv, m-am prostit. Deci la campionatul mondial din Paris ai luat locul 6. Da, s-a făcut un top 10. Câți au fost? 1000? Nu, că sunt țările și nu știu dacă toate au fost reprezentate. Erau Ok. mulți. Nu-i fotbal. Nu-i, da. Adică erau și din Africa, erau. Dar, na, reprezentau. Continentele reprezentau diverse, na, Congo și așa mai departe. Dar la punctaj, că i-au premiat primii 3, după aia următorii 10 ni s-au luat interviuri, au publicat texte de ale noastre, mi-au făcut diverse chestii de astea mișto și au menționat că sunt top 10. Cei primii 3 au luat medalii, banii și tot și așa. Și top 10, na, să știi și tu ca om cine sunt ăia. Mai mergi, perseverezi? Cum se întâmplă? Nu, mi-aș fi dorit să găsesc alții, să pot să-i trimit practic franciza e la mine, că mă recunoaște federația și eu sunt. Numai că nu au mai vrut. Am greșit să mă duc din nou la ICR. Și să zic, băi, hai să mergem prin țară și să căutăm pe următorii. La licee, la nu știu. Gândesc o structură, că nu am în momentul ăsta, hai să vedem cum facem. Și na, oamenii erau puși pe altfel de combinații, mie nu mi-a plăcut. Ce reprezintă pentru tine slam poetry, așa în... Slam poetry? Faptul că mi-a dat ocazia să fac ceva ce făceam doar în dormitor, la un nivel înalt, și mi-a adus o grămadă de beneficii, adică și bani. Nu mă așteptam vreodată să fac din poezie bani. Se întâmplă și miracole. Da, bani. Adică când am trecut de primul miliard de lei, am realizat că am făcut asta numai scriind texte și am zis, bă, trebuie să zic undeva asta cuiva. Și la următorul interviu pe care am zis, băi, am realizat că am trecut de miliarde. Cum e din poezie? Da, ua. Zic, exact, vezi, în România toți au, ua, poeți, mor de foame. Nu mor de foame. Adică dacă te duci unde trebuie și înțelegi vremurile și ce trebuie, nu mor de foame. Dacă insisti tu să stai la tine în baie și să cânti la țeavă, da. Dacă mă aleg, o să joc în acest film în care domnul Malcovici îl joacă pe Sergiu Celibidache. Așa. Da. Și eu ar trebui să joc, dar nu vă zic ce, că dacă nu le iau după aia o să spuneți, da. Ar trebui să joc ceva mișto și direct cu el și asta e cea mai tare chestie, că mie îmi place mult John Malkovich, mi-a plăcut, adică îmi place chiar, mie îmi plac
ciudații, că și eu mă identific pe acolo, sunt destul de ciudat, cred. Și mai am încă un film american, e despre un războiul de secesiune între Nord și Sud, războiul civil, unde am dat probe pe generalul McClellan și colonelul Dahlgren, ăștia au existat și ei vor să facă reenactment-ul ăsta. Și acum sunt în discuții pe cine să mă pun și nu știu, adică mă gândesc că au zis că vor să mă ia, dar acum stau puțin că se gândesc că nu semăn chiar foarte bine, dar le-a plăcut ce am făcut, mă rog. Deci sunt în discuțiile astea, asta e lucrul pending acum, pentru mine în cinematografie aștept. Succesul ăsta vine de unde, în opinia ta? E un succes destul de rar. Ba da, este un succes, nu, să nu minimizăm. Atragi, e personalitatea ta, este momentul, un Nu timp. mai trebuie să zic. Nu știu. Eu sunt cum îl foarte simți? plictisit de mine. Vorbești serios? Păi mă știu de când mă știu. De când m-am născut. Nu știu ce, adică eu mă trezesc și fac. Nu sunt foarte complex. Uite, Marcela deja e atât de bine dispusă când spui acest lucru. Știi de cum mă știu. Păi, da, nu știu, adică nu știu ce, nu aș putea să vorbesc în numele unor oameni care mă cheamă să lucrăm. Mă bucur, dar habar n-am ce poate Ce să zic. citești? Acum nimic. Nu, în general, ce literatură, ce tip de literatură preferi? Piesele de Nu teatru. știu, tot în principal, da, dramaturgie, Da, dar da. tot pe ce pun mâna și mi se pare interesant și uneori o las jos după două propoziții, alteori după jumătate, alteori deloc, nu știu, depinde. Nu sunt un om care poate să spună, hei, știți, mie îmi place aia. Că nu știu. Adică eu aflu despre mine în timp real. Mie îmi place prezentul, îmi displace să stau în trecut sau în viitor, gen, să mă gândesc la ce regret sau la ce o să vină. De acord. Eu cred că o mare șmecherie în viață este să-ți recunoști cu aparatețe prezentul și după aia să înțelegi ce faci în el, Absolut. ca să poți, ca viitorul ăla să-ți vină legat de aici. Așa? Nu știu, aș fi vrut să fiu mai interesant și mai profund, așa, dar nu sunt. Eu sunt un om din popor care cred că și-a depășit de mult condiția și e bine. Cosmin e unul dintre puține oameni pe care îi cunosc care ce are în gușă are și în căpușă și care Da. e foarte fair și mi se pare că e unul dintre puțini actori care are coloane vertebrale. Tocmai vreau să-i mulțumesc pentru sinceritate. Mulțumesc foarte mult. Ce? Cred că unul sunt deranjant. Lorena- Doamne ajută, e Lorena ne va cânta. De-ar veni primăvara, ai la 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 la, să înverzească pajiștea, la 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 la. De-ar veni primăvara, ai la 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 la, să înverzească pajiștea, la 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 la, să înverzească pajiștea, ai la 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 la, da să mă iubească badea, la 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 la. Cât o fi vara de lungă, la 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 la, să mă duc cu badea-n lungă, la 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 la. Revenim la teatru și vorbim despre teatru. A fost interlud. Între actor de teatru și actor de film, dacă ar fi să hotărăști, să te decizi. Le fac pe amândouă. Nu. Dacă ar fi să mergi într-o singură direcție. Dacă ar fi să merg într-o singură direcție, ar trebui să fiu obligat. Da. Teatru, cred. Teatru. Da, pentru că ce câștig live acolo cu oamenii aia pleacă cu mine în mormânt. Partea de film e că, rămân pentru posteritate pe undeva, dar în film nu ai cum să experimentezi bogăția aia de a te conecta la, că acolo, marcare, camere, stăm, nu știu ce, echipa, 3 split, nu știu ce, și atunci
Ai nevoie de psihoterapie cumva? Toți avem. Cred că da. Da, teatru pentru că acolo live ce simți, ce întâlnești, te îmbogățește infinit mai mult pe interior decât filmul. Deși eu, adică iubesc și filmul, dar dacă ar fi eu mă rezum la ce câștig în suflet, întotdeauna, adică viața, cred că după asta mi-am ghidat-o. Ce e aici și aici, adică când plec de aici mi-aș dori să îmi placă de mine. Și să am ce. Ai jucat orice? Ești apropiat de ce tip De ce tip? Nu știu, ce știu este că o mare perioadă de timp eram băiatul ăla. Toată lumea îmi dădea typecast-ul ăsta. Primul care a avut tupeu să mă bage în contra amploa sau care a înțeles despre mine că sunt un fel de character actor în corp de june prim a fost Nae Caranfil. Foaie verde și o lună, zangana, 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 da. Păi am auzit de o minciună, zangana, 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 că apa din siret-i bună, zangana, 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 da. Dar cine be doi sunt împreună, zangana, zangana, zangana. Da, fetilii din satul nostru, zangana, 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 da, să-l aud cu frumosul, zangana, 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 da, nu-i frumosul de la ele, zangana, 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 da, că-i de la babi din Ulceli, zangana, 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 da. Aproape de ceartă, așa era. Bravo! Pornesc de la înțelegere. Și în momentul în care am înțeles cum funcționează personajul ăla, el niciodată sau nici unul dintre personaje nu o să semene unul cu altul, pentru că fiecare înțelege viața și lucrurile și simte în alt fel. Și atâta vreme cât eu am înțeles mecanismul lui de înțelegere, e altul decât al meu și devin altcineva, crezând în mecanismul lui. Cum era domnul Cioban? În ziua? Uite că nu mai ajunge. Da, păi... Ce faci? Pleci acasă? Te cheamă nevasta? Domnul Cioban. Cum începe? Cum începe? Da. În primul rând citesc piesa. Dacă rolul e destul de greu așa în pagini, îl accept. Ok, facem o paranteză. De la cine ai avut cel mai bine? De învățat? De cel mai mult. Cel mai bine de învățat, da. Lumina noastră a celor din Bulandra a fost domnul Ciulei. Ciulei. Cel mai bine învățat. În câte spectacole registrate de el ai jucat tu? 3. În 3. Anume? Visul Mielului de vară, Deșteptarea primăverii și Hamlet. Ok. Cum era Ciulei? Mă interesează Ciulei. Domnul Ciulei, Domnul Ciulei. Cum era ca persoană privată? Cum era, dacă exista o diferență în abordarea... cea primă senzație și atunci, cu timpul, s-a Fac o paranteză. Când am început proiectul, înainte să numit actorii și fotograful în România, l-am sunat pe Ciulei. Ca să-mi pozeze ca... În ce an? În ce an? Nu mai nici aminte. Înaintea morții lui. Nu știu. Era destul de obosit. Nu știu. Și a spus, da, sunt de acord, știu cine sunteți. Ne auzim mâine. Ziua următoare urma să stabilim în jurul orei 10 când să vin la domnia sa. Și la ora 10 fix m-a sunat el pe mine, spunându-mi doar atât, scuzați-mă, nu pot să fac acest lucru. Și am spus, mulțumesc. Nici nu am putut spune altceva, nici nu am avut un alt argument. Cum ți se pare acest lucru? Pentru mine era foarte simplu și extrem de puternic. După 2000 am cam obosit. Fiind un om care s-a consumat. Deci acceptase. A spus că știe, Da, dar etc. și probabil și-a dat seama că nu face față. Ok. Avea o caracteristică foarte importantă, nu-i plăcea festivismul. Să se prezinte, să iasă în față. Ura chestia. Și probabil că s-a gândit, o să fie lume, cine știe, mă pune în vreo expoziție, să mă duc să vă... Și atunci, e posibil. Da. Ok.
Să continuăm. Ciulei. Eu pe atunci fumam pipă și țin minte că mă duceam în sală, pe atunci se fuma, în 90. Mă duceam în sală în ultimul rând, că nu puteam să pierd, să văd repetiția, să văd... Îți dai seama, Marcel, Iureș... Și mă duceam în spate și fumam pipă în colț, în ultimul rând, în colț. Și el stătea... Adi! Da, domnul Ciușule! Vino lângă mine, că îmi place mirosul. Și veneam, coboram băia de pe scenă să uitau. Coboram, mă simțeam lângă Ciulei și el cu Ciulei. Marcel Iureș. Era băie, Ești la mâna cu asta. Dar tu ce? Ce tutunie? Îți dai seama că e așa tipul eu că mă întreabă cum ți s-a părut. Ce tutunie? Olandeza și pe foarte bun. Ce părere ai? Bine, astea sunt nici glumițe. Dar Ciulei n-a Vă fost studiați? un... Deja vă surprind privirea pentru a doua oară. Scuze. Ciulei a fost o școală. O școală. Dincolo de facultate, a fost a doua școală. Ciulei. Ne-a învățat punctualitatea. Adică, nu doar să vii la timp la teatru și să-ți dai replica exact când trebuie, să te uiți în ochii oamenilor exact când trebuie și să joci ce este. Incredibil. El te-a angajat, nu? Eram din facultate, am plecat la mic. La mic. Da, aveam, asistenta mea era Leopoldina Bălănuță. Și au venit mai mulți de la mic. Cât ai lucrat ca asta? Bine, povestea e cunoscută de pe online, dar o poți povesti. Dar cât ai lucrat la mic cu Leopoldina? Cât timp a fost asistentă ea la facultate? Un an. Un an. Anul 4. Da? Da. Că asta lipsește din povestirile. Da, anul 4 mi-a fost asistentă și probabil și-a chemat colegii la un spectacol. Unul din spectacolele pe care le jucam a fost Cassandra. Au venit. Da. Au venit, am văzut în timpul spectacolului, în primul rând, Leopoldina Bălănuță, Dan Condurache, Vali Seciu, Mitică Popescu. Și bă, ăștia au venit la spectacolul ăștia. Veniseră să ne vadă și au ales 4 dintre noi să ne angajeze. Era, după Revoluție, se liberalizase Da, deci te-au totul. angajat pe tine și cine erau ceilalți trei? Unul dintre ei n-a făcut meserie, a plecat din țară. Cine? Adrian Vâlcu. El n-a jucat el în niște filme? Da, Fara, Ursul Fara, Ursul Polar, Polar, nu știu da. ce? Până în facultate. Da. Dar de ce a plecat? Unde a A plecat? avut Ce o a devenit? iubită, s-a însurat cu ea și a plecat. S-a însurat cu iubită. Deci numai în România. Adică s-a întors mulți ani după. În fine. N-a făcut actorie acolo unde Pe a fost? urmă, nu. N-ați ținut legătura? Nu. Ok. Pe urmă, o altă fată, Dumnezeu să o ierte, a murit. De ce a murit? Oana Ioachim, De ce a murit? cancer. Cancer. A Boala. jucat? Boala aia. Da, a fost la mic, a jucat. Ok. Fata lui lui. Paul. Paul Neacea. Fata lui. Fata lui Paul. Ok. Pe urmă, eu și Ruxandra Ionescu. Tu fiind fata cui? Luxandra Eu Ionescu, sunt mama lui Ilarion Cioban. cu care te-ai căsătorit și aveți o Ulterior m-am superbă fiică căsătorit cu împreună. ea, după aia ne-am despărțit. V-ați despărțit, da. Ai numărul ei de telefon. Da, e liber. Da, și ne-au luat la mic. Cât timp ai stat la mine? La mic am stat un an. După Am făcut care, un spectacol cu Cătălina Buzoianu, cum era Cătălina Buzoianu? minunat. Era un univers. Deci Cătălina Buzoianu ne întâlneam și ne povestea spectacolul. Față de Ciulei? Ciulei era așa. Băi, incredibil. Câtă Poze. Am uitat de lucra. poze. Făceam așa. Textul Îți povestesc eu după aceea ce la Ciulei era un fenomen. Nu puteai să nu înveți textul. Noi ne luptăm uneori, când sunt texte mari, e greu să le înveți repede. La ei nu exista, la Ciulei, să nu înveți textul, pentru că el știa textul tuturor persoanelor.
Și de rușine în ziua 3 știi tot. Bun. Și te urcai pe scenă și zicea, hai să facem scena, dăm așa o primă variantă. Cum? Și o făceai din talent și din ce auzisei la lectură și o dădeai. Niciodată nu spunea, nu, aici nu e bine. Zice, da, excepție. Deci îți dădea o încredere în tine. Ciulei. Excepțional. Excepțional. Aici aș vrea să adaugi o mică, o mică chestie. O facem și pe aia. Excelent. Să știi că e un rol foarte greu. Foarte greu. Bun. Dar hai să vedem cum ar fi și o variantă să nu fie atât de comic. Doar să o vedem. Și te ducea așa din aproape în aproape, fără să-ți dai seama, într-un personaj care se cristaliza și ieșea exact ce trebuie. Fără să vină peste tine, la prima mână tu vedea cât vine din tine și cât înțelegi intuitiv și pe urmă te ducea pe un drum ușor, excepțional. Și Cătălina Buzoianu, cum făcea? Cătălina te cam lăsa așa la latitudinea ta. Ea se bază foarte mult pe talentul tău și pe prima. Mulți actori, mă refer la ea bătrânii, uite, George Constantin zicea, fii atent acum la prima lectură, că acum vei da rolul așa cum trebuie. Pe urmă să vezi Ce interesant. acum ce citești. Super. Pentru că intuiția ta funcționează liber. Și te duci într-o mare măsură aproape de Cătălina așa era. Te lăsa să zbuți, să bați câmpii, și uneori te aducea la un numitor comun sau te punea acolo unde are nevoie. Dar era foarte, foarte liber. Ciulie era foarte, foarte organizat. Sub aparența asta, hai să facem, fă tu cum așa, el era foarte organizat. Și știa să te conducă subliminal așa spre să stoarcă de la tine o formă de personaj. Țin minte, când am dat concursul de angajare cu el, a ținut 2 zile. În ziua aia a chemat etapa respectivă, a fost cu 2 actori. Încă 2. Bănică, da. 2 a fost eu și Ștefan. Și stăteam în hol, am avut o parteneră care ne-a ajutat, Cine? Ioana Pavelescu. Bună. Și ne chema pe rând. Ștefan, vino. Se ducea, dădea cu el. Îi dădea temă, cobora Ștefan, continuam eu. Lucram, îmi dădea temă, coboram, îl dădea pe Ștefan. 2 zile, timp de 3 ore, în fiecare zi, așa am lucrat. Așa am dat, ăsta a fost concursul. Da. Ați intrat amândoi? Amândoi. Amândoi. Manuela Ciucu, Ranca Țigartău, trupa tânără. Juniorul mai e angajat la Bulan? Ștefan s-a cărat cu Emilia Popescu la comedie. Mai târziu. Aha, ok. Și așa ne-a ales. Și față de regizorul Ducu Darie, Da. doar atât să ne mai povestești, ca diferență. Mă interesează pe mine. Și Toca. Că ai lucrat și cu Toca, nu? Da, cred că 3. 3? 2. Ok. Repetam la al 3-lea. Deci acești doi regizori, să ne mai pui așa în povestire. E foarte interesant. Pentru mine ei au fost în Bulandra 2 piloti. Ok. Ducu era un pic mai baroc. Îi plăcea să dea identități foarte misterioase personajelor. Lucra foarte aplicat pe fiecare personaj. Uite, de exemplu, la 3 surori, eram un personaj mic. Nu eram un personaj mic. Ăsta avea un fix, făcea mereu fotografii la tot ce se întâmplă. Și ziceam, bă, Ducu, ce căcam ai dat ăsta, mă? Aveam 3 pagini de text, toată piesa. Și m-a luat deoparte și a zis, mă interesează foarte mult ce transmiți. Și m-a luat deoparte și mi-a zis așa, în capul tău, tu trebuie să-ți definești acest personaj ca un personaj venit de pe o altă planetă, care nu știe nimic despre Pământ, de asta și fotografiile, și relația ta cu fiecare personaj este de a vedea cum e, ea poartă ochelari, e blondă, dar de ce nu sunt toți blonzi?
Și ăsta trebuia să fie monologul meu interior de la început până la sfârșit. Și mi-a zis, nu spui nimănui ce am discutat noi. Te porți așa cum am stabilit noi. Nu ții cont de nimic. Așa te porți. Și erau anumite scene, personajele principale și el mă punea să intram în felinar. Și mergeam, nu ești uitat la mine de geam, pentru că eu nu aveam noțiunea de bun simț, adică să nu deranjez niște oameni. Nu știam ce iubirea, nu știam, descopeream atunci, mă îndrăgosteam de toate. Râdeam, eram fericit, când erau distruși beță, eu râdeam și mi-era bine, le iubeam pe alea. Și a făcut din toată această partitură de 3 pagini, a făcut un personaj extrem de ascuns și interior și profund într-un fel. A fost nemaipomenit. Țin minte că eram îmbrăcați militari din 3 surori, și aveam un costum de gală superb, alb, cu filet, cu cizme, perfect. Și a zis, vii la repetiție? Zic, stai mă că mai am 2 acte până intru. Nu, vii că vreau să vezi ce se... Ok, intri, când îți zic intri, bine. Și am stat, te îmbraci. M-am îmbrăcat, am stat o zi. N-am ajuns la tine, și mâine vin. Și m-a ținut o săptămână. O săptămână eu am stat îmbrăcat perfect, la gât închis cu alea, șapca. Și m-am uitat. Ce? Stai că ce altă meu. Și am stat o săptămână. El a știut că mă ține săptămâna aia ca să văd oamenii, cum repetă, să văd cum se naște în ei. Să intru pe un teren care nu este străin. Cum suntem noi acum și știți și voi bine, când am o scenă, joi mai vii, ok, vii la scena ta, vă pup, pa! La vizionare vezi și tu piese, zici, mocată, și cum e. Nu? Așa se practică acum. Dar nu, frățioare, alt omul să intru în atmosferă, să văd particularitățile fiecărui personaj, să văd cum lucrează între ei Marcel cu Pelea, ce e real, ce este între ei pe dedesubt, ca oameni, ce... Și am stat așa. Și după o săptămână mi-a spus chestia asta. Ești extraterestru, bani, fotografii. Bă, mă pui cu aparat și aveam un aparat din ăla, că ieșea flacă. Era un demență ăla, mereu eram disperat. Bă, merge capsa aia, spus-o, da, pinții merge, bă. Bă, mă pui cu ăsta, mi de față. Nu, ăsta este pentru tine, om. Ceva special când apeși la... Ești într-o lume. Te făcea să intri într-o dimensiune pe care, într-un rol mic, era un rol mic. Credeam că sunt foarte important. Și am luat pauze cu Marcel, că așa de liberă. Marcel, crede! Așa era. Din când în când mai arătai spre el, așa de parcă tu de la sine înțeles. Nu-i făceam și mi se mai. Marcelino! Dar și Marcel un tip extrem de generos și extrem de deschis cu colegii, chiar dacă erau roluri mici, făcea loc. Te strângea de mână. Aveam o discuție înainte de a intram amândoi la un moment dat colada. Și era jucat colonelul Verșini. Și de fiecare dată mă întrebam, Marcel, ești colonelul Verșini? Da. Poți să zic Neliu? Da, fiți. Fiecare spectacol de treaba asta intra așa. Ducul ăsta era Ducul. Pe de altă parte, Ducul avea și latura aia foarte brutală. De la un moment dat a început să facă spectacole cu sânge. Așa a început cu Iulius Cezar, în care foloseam 2 găleți de sânge.